v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Vom face și un episod de Brawl Stars astăzi. Nu uitați să apăsați pe butonul de like, share și subscribe. Noi vom mai face episoade și de duo. Dacă mai vreți, scrieți-ne în comentarii. Dacă se aude pe fundal butoane de la frații mei se joacă pe Xbox. Ei nu o să zică nimic. Noi o să facem meciurile noastre de Brawl Stars. Și da, hai să-i dăm drumul. Să ne scrieți în comentarii ce challenge-uri mai vreți să facem pe Brawl Stars. Dacă vreți să facem challenge-uri. Noi o să facem challenge-uri și pe parcurs. Numai să ne gândim ce challenge-uri. Să vedem acum ce o să faci. Dacă se aud sunete pe fundal, să nu băgați de seamă, sunt frații mei. Stai. N-am multe trofee, ați văzut acolo în stânga, în colț la Trophy Road. Eu cu engleza Miss Prof. Miss Bun, ce să zic. Uitați bulul acela. Uitați infernalul. Nu, du-te. Dacă nu sunt destul, dacă nu sunt destul de bun, joc și eu cum pot. Să nu scrieți în comentarii că sunt noob, că nu știu ce. Nu vreau hate-uri, joc și eu cum pot. Să scrieți în comentarii dacă voi la școală aveți note bune sau dacă vă înțelegeți cu doamnele la școală. Că eu mă înțeleg destul de bine. Scuzați-ne, dar verișorul meu că sună el. Să le zică ce place la frații mei și da. Jucăm acum un meci cu El Primo. Episodul nu știu, cred că o să dureze vreo 10 minute. Câtva tot o să dureze. Salutare! El este Ianis, de cum vă ziceam, verișorul meu. Am mai făcut videoclipuri cu el. Am făcut GTA și numai GTA. Numai GTA. Scuze. Cu coduri, dacă vreți să intrați, dați like acolo. Scuze că era să zic FIFA, numai O să facem episoade și de FIFA. în curând. Când mai vin, Când mai vin eu pe la Ianis. prin weekenduri. Da. Că atunci sunt în rest, când nu suntem în weekenduri, vinerea mai postăm, pentru că lunea, pe zilele alea, avem și noi școală. Eu trebuie să dorm la prânz. Da, trebuie să dormim și cam probleme. Lunea, miercuri și vinerea avem antrenament. Deci cam Nu știu, postăm și noi când trebuie. Când putem, Doamne, când trebuie. Așa. Fugi pe el. Nu, coltul ăla, ai nesimțit. Nu, pe ăla, ia suc, fugiți. vezi că face torul acolo. Erica Diș, liniște. Le-am zis fraților mei să nu mai facă alge. Încet, Erica Diș, nu urlați. E colt ăla acolo. Știam că face troll, știam. Yes, am dat și win. Acum să-i dau și lui Ianis, verișorul meu, să joace și el câteva meciuri. Jucăm pe rând. Facem schimb. Am luat și Brawl Box-ul de la Trophy Road. Acum cu Daryl. Da, al meu este canalul, numai postez și cu Raul. Da. O să postez și fără el. Și meciuri de duo postăm. O să postăm și vara asta, dacă o să fie, primăvara asta, postăm videoclipuri și de la teren, că eu sunt la Electrica și Ianis la Ghiroda. Eu fac fotbal de 4 ani
Eu de 2. aproape 5 ani. Da, și Anis nu face de un an, 2. De 2. Mă bag la rădul. Dau la el prima asta. Mai grosă aia. Am dat win aici. Win! Din nou. Win. Ah. Acum iarăși o să joace Raul. Nu mai trebuie să zici, mă. Zăbăucă. Ia, și un gest. Hai, fix, Leon, mă. Bă, băieț, ăsta e nebun, v-am zis-o. Ăsta la pufă. Cu zurgălăi. Da, stai un pic. Așa. Să fac asta așa. Dacă n-ați văzut, i-a dat buff lui Colt, i-a scăzut din rage. Nu, mă moară, cred că mă moară. Nu, nu, stai acolo nesimțită. Stai acolo, nu meriți tu. E acolo, e acolo fricoasa. Nu, nu, bine, nu, nu știu cum am omorât, dar cumva tot m-am omorât. Locul 5 plus 3, e bine. Scrieți în comentarii ce fel de challenge-uri. O să mai facem și noi challenge-uri. O să filmăm și Minecraft și FIFA, multe lucruri. Dacă vreți. Să vedem. Uitați câte trofee avem. Da, vedeți acolo. Dacă auziți chestii pe fundal, nu băgați de seama. Acum te las. Azi noi la școală am avut sport. Am jucat fotbal azi toată ziua, în pauze la școală, eu cred. Nu, Miss Noob, cred, dar faza aia am fost noob. Dacă vreți, facem și tipuri de jucători de Brawl Stars. Vrei, Anis? Facem. Putem să facem tipul de jucător de fotbal. În viața reală. Fac cu sunet. Aude bine sau nu încet? Bullet storm! Ready for pain? Time for trouble.
l-am văzut. Nu l-am văzut. Nu merge așa. Too pretty for pain. Uitați! Carol is Așa knifing. îl cheamă. Reality is knifing. Ia zi ceva. Suntem cu el pe duo acum. Ianis. Let's go get him. Bun. Wanna brawl? Și am bandit absolut pe celălalt cont. Asta nu-i telefonul meu, al lui Ianis, să nu e de pe el. Cred că am telefonul la mine. De pe Showtime. contul meu. Lui mama, pentru că ava meu e cam mic de bun. Nu pe, de exemplu, iPhone, nu. Dar putea să bun. Să pot să fac ceva cu el. Nu, Ianis n-a murit, n-a bătut pe bun. Păi nu, s-a murit în sol. Nu! Nu fac, e coșelii care are un succes. Mă bat cu coșelii cu un suc. Cu un suc fără să Face the fury. fugi. Nu, dai. Repede, tăcei! Da, tăcei! Repede! Hai că-i dă pumba, ți-a revenit Yes. Watch out. Here I come. bun, băi, ți-a revenit. Să facă ea de la față. Bun, băieți, am revenit și cu So Ianis. much ignorance. Vom da un meci. Vom mai da meciuri. Vă dați seama. Too pretty for pain. Pardon, episod. Hey, watch it. Sorry, dude. Bun, băieți, dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să dați like, share, subscribe și noi ne vom revedea data viitoare cu un nou episod de Brawl Stars sau depinde ce o să mai postăm. La revedere, pa!